Salutare tuturor, eu sunt Tom și v-am găsit la un nou tutorial. În tutorialul de astăzi o să vă învăț cum să vă băgați skin la Minecraft Pocket Edition, sigur. Aveți mai întâi nevoie de skin styler care ține pe acolo. Bă, la loc toți. Trebuie să scot aici. Intrați în el. Aici scrieți-vă decât numele. Tort, stel și apăsați stel. Sigur, îl țin cu spatele, vedeți? Spatele alt, cum văd fața așa. Tort, apăsați Apply Skin. Block Launcher, Minecraft P. Ups, bă. Puneți Minecraft for Pocket, Block Launcher, MCPE înseamnă Minecraft Pocket Edition for Android. Oricum vreți, eu vi-l bag direct așa. Să zic dacă mi-a mers, că nu sunt sigur că merge mie. Să vedem. Personajul de 30 să continue. Trec repede, stai, bă. Hai, reclame. Intrăm pe Minecraft pe. Dați la Option. Customize. Galerie, desigur. Numai o dată. Și am două descărcări aici, după cum te vedeți. Pardon, 3. Asta e costum. Asta e costum. Apăsați pe ea și uitați-vă la costumația mea. Acum intrăm pe o mapă de-a noastră, desigur. Pe Craft. Nu știu dacă o să meargă bine, desigur. Nu o să meargă. Sau... Nu știu. Hai pe Let's Play. Hai, nu contează. E seară, nu. Am frame-uri. Frame-uri pentru ce văd. Intrați în opțiuni. Dați-vă Skin Vibe. Și îmi vedeți. Eu sunt acum un dort. Cum te vedeți? Dați-vă și cum mă duc. Fac tort în numărul meu. Stai așa pe Angel că urmărești ăla cumva? Nu, hai să dau într-un să fac. Da. Deci cam atât a fost sigur tutorialul de astăzi. Like, subscribe, comment și share dacă pot. Share, da. Share pe Facebook. Toma, i-am fost Tomo, bye bye.